Avem transmisiune directă live, uitați acolo, domnul Piti. E transmisiune live de la acest campionat mondial de remi, de pe plaza discotecii tineretului din Corteaza. Ring. Bună seara! Doamnelor și domnilor, hai pe compatriota noastră, Roxana Olteanca, zice... Partea dreaptă la pe domnul Cabral. Cu pălăria lui de Mărgineanu! Michael Mărgineanu. Domnul, un cadru, vreau un cadru, un stop cadru cu Kevin. E foarte bun, e blitz, e atmosferă. Și domnul Bogdanoi, care ne apucă pe noi de coi, când avem nevoie de amândoi. Uitați, zâmbiți la cameră, vă rog eu. Stați cu bătrânii, nu să zâmbire familia. Ce mă de domnul Codache? Domnul, avem retransmisiune în direcțiune. Pregătiți boxul pentru 1, 2, 3 și... Ce o să mă caci? Ce mi-ai dat? Ce mi-ai dat? Aplauze, vă rog, pentru băieții! Dar numai tu te aplauzi. Ascultă aici la beatbox. Acum că s-a terminat beatbox-ul, vă rog frumos să veniți împreună cu mine și cu Piti, asistentul meu, să vă prezentăm forma animalelor. Aceasta este Andra! Din moment ce aceasta este Andra, să-l căutăm pe fratele Bogdanoi, ce ne apucă pe noi de coi. Să-l căutăm pe domnul Moldo. Domnul Bogdan, uitați-l pe Bogdan. Uitați-l, vale, e frumos. Ia, cred că e frumos pentru Bogdanoi, dar... Uitați-l pe Robi. Nu aveți ce să fac. Eu sunt ursul cu ăla, da. Dați-mi mie să vă răblam. Ce mai frumos. Și dacă nu se mai... Dați puțin, vă rog. Apupați camera. Uitați-l pe domnul Moldo, colonel Nălcosu. Domnul Moldo, da. Domnul Moldo, colonel Nălcosu. Și prietenul nostru, domnul Moldo, e zis Copac, E o mare copăcesc, domnul Moldo. Hei, domnul, vezi că de la tine dau afară. Da, mă scuzați. Din moment ce avem copac înăuntru, acesta este Moldo, stați liniștiți, vă rog. Doamnelor și domnilor, un copac... Atingeți-l finuț, pentru că e foarte slăbuț, ați văzut, e foarte sensibil. Acești ochelari, vreau să mulțumesc în primul rând domnișoarei Andra de dincolo, care mi-a dat acești ochelari să-i port. Doar mi-a dat să-i port. Iar eu am făcut un brand din acest. Sunt convins, nu? Această... Nu mai faceți-vă de rușine, mai cântați un pic. Păi și dacă o să cânt eu, cine o să mânce? Păi-ți dau o lingură și mânci. Domnule senator, ce-ați pregătit în seara asta? Cântăm. Toată lumea ne ia seama ce bine ne stăm.